Bun venit pe canalul Lovislov. Astăzi vom aborda câteva subiecte care v-ar putea interesa legate de gala din 17 septembrie și nu numai. La fel ca în gala din 10 septembrie, tot Radu va lua cecul și în gala din 17 septembrie de data aceasta vor avea loc și eliminări. Prin urmare vor fi propuși spre eliminare Irina Robot și cel de-al treia concurent. Vă las pe voi să ghiciți, dragilor. Irina va fi cea care va părăsi competiția de data aceasta în această frumoasă gală. Există posibilitatea ca în locul Irinei să mai intre o fată, dar rămâne de văzut acest lucru. Radu și Cristina sunt bine la momentul actual, dar mai apar anumite momente de tensiune și tachinări, însă vor fi și momente frumoase între cei doi. Doar că fata, adică Cristina, nu dorește cunoaștere cu Radu. Radu își dorește chiar să facă cuplu și să devină oficial, dar între Cosmin și Katinka nu mai este nimic, iar tânărul își dorește din ce în ce mai mult o cunoaștere cu Cristina. Fata nu dorește nimic. Larisa și George sunt încă într-o cunoaștere, la fel ca și Mihaela și Robert. Niciunul dintre cei patru tineri nu sunt un cuplu la momentul de față. În următoarele săptămâni vor urma și câteva replici acide între Bianca și Laurențiu. Între Bianca și Ionuț este o situație extrem de bună, fără certuri. În sfârșit, Bianca a recunoscut că a intrat pentru ea un bărbat care o place cu adevărat și vor urma multe momente frumoase între ei cu siguranță. Date-ul lor la picnic va urma să fie difuzat pe TV. În ceea ce îi privește pe Lorena și Laurențiu, situația între cei doi nu este una tocmai plăcută, astfel cei doi tineri s-au certat la cuțite în ultimul hal, iar în timpul filmărilor nici măcar nu și-au vorbit. Motivul pentru care s-ar fi ajuns aici ar fi șoferul Alexandru, care i-ar fi dat Lorenei un cadou surpriză de ziua ei pe care l-a lăsat la hotelul producției. Lucru pentru care acesta a fost concediat de la Canal D. Practic, cei doi tineri nu mai au încredere unul în celălalt deloc. Cum vor decurge lucrurile rămâne de văzut. Pentru mai multe informații vă invit să vă abonați și să vă activați clopoțelul pentru cât mai multe notificări. Până data viitoare vă urez o zi cât mai plăcută.